Frică de simboluri, frică de sărbători religioase, frică de băut apă din izvor, frică de proverbe, frică de vise, frică de coincidențe, frică de minutar, frică de clișeele proprii încă incomplete radicate, frică de insomnia dinaintea apariției unei noi iubiri, frică de fricile îmblânzite, dar încă active, frică de nodurile limbajului. Te strâng violent și eu încerc să le fac să alunece, redevenind corzi pe care poți cânta. Se scurge afară din mine ca un nisip la inimă. Brusc, corpul meu respinge suferința. Potențială, probabilă, circumstanțială, e ca și cum ar scuipa-o. Toată suferința așteptărilor, a visărilor cu ochii deschiși, a atașamentelor unilaterale, a speranțelor din inerție și a nectarului lor care îți provoacă dependență. Un fel de insomnie diurnă. Majoritatea lucrurilor au ecoul interior al unei bombe nucleare. Brusc, totul era acum. Totul e acum. Un straniu sentiment de lipsă de apartenență mă surprinde plăcut. De fiecare dată când îmi rotesc privirea internă în direcția trecutului. Lipsa devenind din inima mea, care mă dezobișnuisem. Lipsa veninului, nu lipsa inimii. Mă dezechilibrează puțin, în mod firesc. Relația mea anterioară, în parte nesănătoasă și în parte vindecătoare cu trecutul autobiografic, precum și exploziile de acuratețe a memoriei care mă obișnuisem să-mi hrănească regulat creierul supra-solicitat și inima subnutrită, au acum, în mine, aceeași rezonanță pe care o are imaginea mării atunci când nicio particulă de vânt nu îi tulbură sau mângâie valurile. Seninătatea aceasta mă umple de o bucurie aproape înfricoșătoare. Totul e greu de calificat și de multe ori greu de înțeles, dar e al meu. M-am trezit într-una dintre dimineți cu o foarte mare claritate a minții. O odihnă în creier. Nu știu cum să o explic. Aș spune că m-am trezit fără nevoia de a visa, ceea ce mi se întâmplă rar și e totodată bizar și eliberator. S-au topit și s-au scurs afară din mine toate acele bijuterii și lanțuri interioare în care se metamorfozaseră de-a lungul timpului iubirile mele niciodată începute și nici întru totul încheiate, iubirile mele veșnic fisurate și atrăgătoare ca un cântec de sirenă, ca un cântec care își neacă vocea și împodobește vocea, devine una cu ea. Toate acele hieroglife ale sângelui meu pe care le purtam în secret și care se dezvoltau autonom, ca niște buruieni, ca niște degete, ca niște anomalii poetice, ca niște autostrăzi în expansiune, veșnic verzi, veșnic la pândă, veșnic gata să mă apere de lumea din exteriorul pielii mele. Să mă închidă. Un cântec de sirenă transcris la nesfârșit. Scurs pe străzile Atenei, tot acest metal bizar care a făcut atâta vreme parte din mine,
această uitare materializată pe care nimeni nu o va readuce la viață, la amintire, la viața amintirii. Uitarea solidă pe care corpul meu a născut-o după un lung travaliu. Corpul meu respinge suferința. Nu o digeră. Nu mai poate conține. Devine ca o reacție alergică violentă. Un refuz de a mă mai preda. Corpul meu devine imun la versiunile mele anterioare. Îmi lepăd pielea mult prea rapid. Resping și respir. Dezamorsez mecanismele minții prin care ea transformă prezentul în amintire. O să mă renasc de câte ori e nevoie. Mintea mea, ca o neîntreruptă desfacere de noduri. Ca o limbă care își linge propria rană. Ca o revoltă. O contracarare. O plută care nu se înclină nici spre realitatea concretă, nici spre cea a visurilor. Inima mea, ca un câmp deschis în care nimic nechemat nu îndrăznește să pășească. Pământul ei s-a bătătorit la loc. Niciun mort nu reînvie. Pe plajă lângă oraș. Suficient spațiu nepopulat cât să simt că m-aș putea regăsi. Și sunetul mării, și vântul, și textura nisipului. E după amiază, mijloc de aprilie, și alte noduri încep să se deschidă.